Aceasta pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă între sa. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântul Părintele nostru Corneliu, episcopul Hușilor, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locașul acesta, pentru țara noastră, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Hristos, aleluia din morți,
Hristos a înviat. Iubiți credincioși și credincioase, cu ajutorul Bunului Dumnezeu am ajuns în această Sfântă Noapte a Învierii Domnului Iisus Hristos. În continuare vom oficia slujba otrenii aici în fața bisericii, iar Părintele Andrei va merge în biserică pentru a primi liturgia învierii. Încă o dată, Hristos a înviat, sănătate, bucurie, pace și liniște în sufletele și în casele dumneavoastră. Hristos a înviat din morți, ziua învierii popoare să ne luminăm, Paștile Domnului, Paștile, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu n-a trecut pe noi, cei ce cântăm cântare de biruință, Hristos a înviat din morți. Să ne curățim simțirile și să vedem pe Hristos strălucind, cu neapropiată lumina învierii. Și cântându-i cântare de biruință, lumina să-l auzim, zicând bucurați-vă. Hristos a înviat din morți. Cerurile după cuvință să se veselească și pământul să se bucure și să prăznuiască toată lumea cea văzută și cea nevăzută, că s-a sculat Hristos, bucuria cea veșnică. Hristos a înviat din morți. Ziua învierii popoare să ne luminăm, Paștile Domnului, Paștile, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi, cei ce cântăm cântare de biruință. Hristos a Thank you.
Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe conducătorii țării, pe mai mari orașelor și satelor, și pe iubitoare de Hristos oaste, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Preoți, romonahi, rodiaconi, diaconi, monahi și monahii și pe toți din clerul bisericesc, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Amin. Pe fericeți într-o dormire, patriarhe, biserici ortodoxe române, mironicodii, misiniani, stin și teoctist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe fericiți într-o pomenire, ctitorii Sfintei noastre biserici și pe alți ctitori miluitori, donatori, închinători, făcători de bine, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Amin. De ostași români căzuți pe câmpurile de luptă pentru apărarea țării și credinței strămoșești, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Aceste cinstite daruri și pe cei pentru care s-au adus și s-au pomenit, vii s-au adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Amin. Cei dintr-o rudene cu noi adormiți, strămoși, moși, părinți, fraților, fii și fiice, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, drepmăritorilor și binecredincioșilor creștini, care ați venit la această sfântă și dumnezeiască liturghie, pe fiecare, după numele și credința voastră, să vă pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa cea cerească, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Preoția.
împărății, a cărei împărăție a doară sfârșit. Și cu Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl cucede, Cel ce crede în Tatăl și Fiul cu creștini, har, milă, pace și mângâiere de la Iisus, Mântuitorul nostru,
biruitorul morții, iar de la noi bucurie și binecuvântare. Hristos a înviat! În noaptea care se apropia de sfârșit, vestind venirea zorilor unei zile noi, Îngerul Domnului coboară din ceruri și de pe mormântul întunecat din afara Ierusalimului, de la o parte piatra grea ce acoperea viața, întâmpinând pe sfintele femei purtătoare de mir, ce veniseră la mormânt, încă întuneric fiind, cu mângâietoarele cuvinte. Hristos a înviat. Cum este aici, priviți locul de îngropare, mergeți și spuneți ucenicilor lui și lui Petru că a înviat din morți și îl veți vedea așa după cum v-a spus el. Sfintele Evanghelii relatează momentele ulterioare învierii Domnului, ale întâlnirii celui mort și înviat cu cei ce l-au slujit și au fost alături, marea majoritate a acestor evenimente istorice, fiind întâmplate în clipa hotarului dintre noapte și zi, deoarece învierea Domnului, petrecută după miezul nopții întunecoase și plină de apăsarea tragediei, petrecute în Vinerea Mare, biruie prin lumină, bucurie și mângâiere, întunericul, tristețea și durerea pe care le trăia omenirea sub povara păcatului și a morții. Dacă pe muntele Taborului, când Domnul s-a schimbat la față, lumina a strălucit pe vârful muntelui, acum din mormânt, în centrul pământului, lumina biruind întunericul astfel, căci primele martori ale întâlnirii cu Îngerul Domnului primesc misiunea de a vesti învierea și de a aduce mângâiere celor cuprinși de întristare. Pe drum le întâmpină Domnul cel înviat din morți, aducându-le mângâiere și bucurie. Nu vă temeți, bucurați-vă! Către Domnul și Mântuitul nostru, de a-L întâmpina după înviere și a ne bucura de mângâierea Lui. Veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi odihni pe voi. În Biserica Lui cea Sfântă găsim adevărata mângâiere, aici aflăm calea cea dreaptă și numai aici ni se dăruiește viața și nemurirea. După zilele de iarnă cu nopți lungi și înfriguroase, odată cu primăvara ne întâmpină și învierea Domnului, Cel care ne-a trecut din moarte la viață și de pe pământ la cer. Cei plecați dintre noi așteaptă vizita noastră să nu-i uităm, să le păstrăm amintirea prin rugăciune, să le îngrijim locurile de odihnă, purtând și aducând cu noi lumina învierii, sensul credinței noastre. În ziua de Paști, după zile de durere și tristețe, să ne bucurăm unul pe altul, să ne îmbrățișăm, să iertăm toate pentru înviere, să vizităm pe cei bătrâni, singuri, bolnavi, căci în ei suferă tainic însuși Mântuitorul cel mort și înviat, care a biruit durerile morții pentru totdeauna. Împreună cu Îngerul, cel ce a coborât din cer și a răsturnat piatra cea mare a mormântului, vă vestesc tuturor, Hristos a înviat, bucurați-vă și trăiți după voia Lui. Făcându-vă următori ai Sfintei Învieri, purtați-vă ca fii ai luminii, umplând în pace și îndelungă răbdare, căci venirea Domnului se apropie, fericiți cei chemați la ospățul Stăpânului, către Domnul cel mort și înviat, care ne dă puterea biruinței asupra răului fervinte rugător, Corneliu, episcopul hușilor. Cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste, să vă apropie. Thank you.
nădejdește cu tine. Mântuiește poporul tău și binecuvântează moștenirea ta. Plinirea bisericii tale ocozește, sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei tale. După aceștia preamărește cu Dumnezeiască puterea ta și nu ne lăsa prin noi cei ce nădejdeim întru tine. Pace lumii tale dorește bisericilor tale, preoților și la tot poporul tău. Că toată darea cea bună și tot darul de sfârșit de sus este pogorât de la tine, Părintele Lumiilor. Fii slavă și mulțumire și închină ce ne înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului veste voi tu să ai iubire de oameni totdeauna, și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a viat din morți cu moartea pe moarte călcând. Senor de vorbim de viață, dărinte, Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, de-a cu cer de ce părinte, binecuvintează. Hristos a viat din morți cu moartea pe moarte călcând. Și celor de mormântări viață, dăruindu-le adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu ale Sfinților slăviți și tot lăudați apostoli, cu rugăciunile celui dintre Sfinți Părintele nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie am săvârșit noi astăzi, cu rugăciunile Sfinților Mari Mucenici Gheorghe și Haralambie, ocrotitorii bisericii noastre, cu rugăciunile Sfinților drept și dumnezeiești, Părinții Achim și Ana, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Și ne-a dorit nouă viață veșnică în cărămâne Sfintele sale, cele de a zi. Hristos a înviat! Trăim, iată, bucurie deosebită pentru că ne-a învrednicit Bunul Dumnezeu ca după 7 săptămâni de osteneri duhovnicești să ajungem această preamărită zi a învierii sale. De aceea dăm în primul rând slavă lui Dumnezeu pentru toate. Dăm slavă lui Dumnezeu și cei care s-au ostenit cu postul, dau slavă lui Dumnezeu și cei care, din binecuvântate pricini, datorită neputinței, datorită necazurilor, datorită situațiilor mai delicate, poate nu au reușit să fie la nivelul primilor. Așa spune Sfântul Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, în cuvântul său de învățătură, ca și cei care au postit și cei care n-au postit, să vină și să dea slavă lui canalele de televiziune sau la radio, că atâția oameni au fost duși cu salvarea la spital pentru că li s-a făcut rău de mâncare prea multă, de băutură prea multă. Să nu uităm că sărbătoarea este o sărbătoare a credinței și nu a lăcomiei și a îmbuibării. N-aș vrea să amintesc lucrul acesta, dar din nefericire, an de an, ne confruntăm cu situații din acestea. Ieri de la ora a doua zi de Paște să facem pomenirea Sfântului Gheorghe. Așa se sărbătorește Sfântul Gheorghe atunci când sărbătoarea sa cade în timpul săptămânii patimilor. Deci a doua zi de Paște, iar bineînțeles a treia zi de Paște avem Sfânta Liturghie din săptămâna luminată. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți, sănătate, bucurie, pace și liniște la toată lumea. Amin. Hristos a înviat! Poftiți la Paște! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Pace și bucurie în familie! Hristos a înviat! Doamne, la frica dumneavoastră! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Ne vedem vara asta mult! Mai e invitație oficială! Hristos a înviat! Doamne ajută! Asemenea, Doamne, nu mai vedem! Ia, mergem mai departe. Hristos a înviat. Hristos a înviat.
În seara asta a fost filmat și de către televiziunea Vaslui a domnului Dumitru Marin, reprezentată de domnul profesor și poet Vala Andreescu. Vala Andreescu, l-am lăsat pe dânsul să se recomande. Slujba a fost transmisă în direct și la Radio Unison și pe televiziunea Vaslui. Le mulțumim că au avut dragostea și bucuria de a fi alături de noi în această seară a Sfintei Învieri și vă mai așteptăm ori de câte ori este nevoie, ori de câte ori se întâmplă un eveniment în comună. Cu bucurie, și ori de, când, de câte ori simțiți dumneavoastră nevoia să mai treceți pe la asta. Domnul Val. Hristos a înviat. Domnul Val Andreescu este un, de un umor fin, are câteva cărți frumoase scoase. Poate dacă s-au scris câteva să le prezentăm și aici. Sunt la bibliotecă, vreo 35. Da? Trebuie să vedeți dumneavoastră odată. Dar îmi salut și Sfinților Părinți. Vă știm cu rașa. Vă de la Domnul Cel Cefășeș. Ia să... Mai fac eu un piculez de mult, așa. Da? Luați-le, tante, adică, după ta. Ia, am venit răuie. Care nu ați luat, veniți și în partea asta ca să degajăm puțin. Fii atent. M-au văzut. Ei, nu-i nimic, lăsați sus. Haide, stai. S-a întâmplat din neștiință. Da, se mai poate întâmpla. Fizici suntem. Lăsați. Rame, hai, mână. Hrană de la Domnul Cel Cel, cu cerul și pământul. Hristos a înviat, Doamne ajută, pace și bucurie în familie. Hristos a înviat. N-am amintit faptul că acel concurs pe care îl organizăm în fiecare an, în prima zi de Paști, s-a amânat pentru a doua zi, când sărbătorim și Sfântul Gheorghe și al doilea hram al bisericii. Prin desene... Hristos a înviat, fără binecuvântarea mea. Hristos a înviat. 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 Hristos a înviat, unde e o Hristos. Pentru ta. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Ați văzut vecin bine. Îi luați cu voi. Hristos a înviat. Îi înțeles? Hristos a înviat. Lăsa pe mulți casă. Doamna Gavi. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Adică cum s-a ceva. Hristos a înviat. Ești Hristos, Domnul Iași. Lăsați, mulțumesc. Hai din ușoară. Facem mătușa, Ivana. Lăsa-te-o. Tante Dorina, când mai ajungi matale în fundul de zi? Păi, eu tăi nici nu știu părinte. A, să-și fie. Hristos a înviat, ce faci Dumnezeu? Mai departe. Eu le-am părerea la Săriu. Hristos a înviat. Lăsați, vă mulțumesc. Lăsați, nu-i nevoie. Hrană. Hristos a înviat. Face domnul Vasile. Hristos a înviat și am ajuns și face la învierea în anul 2000. Lăsați, vă mulțumesc. Salutări la doamna, copiii, mătușa, amica. Da, de la ora 12:30. Mâine. 12:30.
cu moartea premoarte căcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea premoarte căcață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea premoarte căcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Domnului să ne binecuvânteze cu aceasta măsimțită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Acum și în lumea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvântează jertfa aceasta de Paștă, oameni, viață, viață, dăruindu-ne. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugămune ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, faza și iertarea păcatelor. Rolilor lui Dumnezeu, epitropi, consilieri, credincioși care s-au ostenit în Sfânta noastră biserică și pentru toți ceilalți, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălire altor neamuri asupra noastră și de războiul și certurile dintre noi, pentru ca milostivul și neînsmietător să fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru și să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, credincioșilor din parohiile străini, relajeți-ne toate bună sporeire și păzește într-un mult și fericiți ani, mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Cei care v-ați de la ministri, știți mai bine pe spate, părintele, ca să mai lucrăm. Nimeni nu poate să zică că e Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Trebuie să prinzi exact. În frescura, părintele, Hristos a înviat. Omul. Ce parte de la? Hristos a înviat. Luați cu voi. Hristos a înviat. Înțeles? Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat.
foștii. Domnul Andres, mergem în prăzătate. Ciosul Avram, precum ai sfințit mielul pe care ți l-a adus jertfă Abel și vițelul cel gras care ai poruncit să fie junghiat pentru fiul cel rătăcit și apoi întors către tine. Și precum acela s-a învrednicit a se îndulci de harul tău, așa și pe noi ne învrednicește să luăm cele sfințite și binecuvântate de tine spre hrana noastră a tuturor, că tu ești hrana cea adevărată. Și dătătorul bunătăților și ție slavă să lăsăm în vecii vecilor. Amin. Domnule, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, ziditorule și făcătorile toate, binecuvântează brânza, pasca, cozonal cu ouăle acestea, iar pe noi pe toți ne păzește într-o bunătatea ta, ca gustând din ele, să ne umblem de darurile tale cele date nouă cu prisosință și de bunătatea ta ce negreite. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava. A Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează carnea, ouăle, cozonat cu pasă și toată jertfa ce a fost adusă de Dumnezeu. Te-ai prin slăbire cu aceasta de sfințită. Numele Tatălui și a Duhului și a Sfântului. A fi și Duhului și a Sfântului. Se binecuvântează jertfa aceasta de pastă, ouă, cozonat, carne, pe slăbire cu apuzință de numele Tatălui și a Duhului și a Sfântului. Amin. Rovilor lui Dumnezeu, evitor, consilier, credincioși care s-au ostenit în Sfânta noastră biserică și pentru toți ceilalți care sunt de față, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, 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 să se păzească Sfântă Biserică și toatele acestea, Laza sau Carâșința și Bejenești și toate orașele și satele. De boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri asupra noastră și de războiul și certurile dintre noi, pentru ca milor simplu și lenț neiertător să fie nou bunul și viitorul de oameni Dumnezeul nostru și să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Auzi-ne pre noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marcilor pământ și a celor sunt pe mare departe și milostive stăpâne, milostiv fi faste păcatele noastre și ne miluiește pre noi. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și cururea și în vecii vecilor. Amin. Tuturor ostenitorilor
și celor care sunt de față în Sfânta noastră Biserică, consilierilor, epitropilor, dascălilor, dă-le, Doamne, sănătate, viață îndelungată, trutate, bunăsporire. Și păzește într-o mulți ani, mulți ani să trăiesc. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Tuturor credincioșilor din parohiile Sauca, Laza, Râșnița, Bejerești, preotului Corneliu din preotul Consilierii, dă-le, Doamne, zile îndelungate, sănătate, pace întru toate, bună sporere și păzește întru mulți și fericiți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Tuturor pace și bucurii, har și binecuvântare de la Dumnezeu, Hristos a înviat. Hristos. Am auzit la radio, dacă eu vă mai țin așa ca să vă nu că dacă vă repeziți așa pe repede, nu vă prind. Am auzit pe radio Trinitas, în nu știu ce localitate, că se vine la biserică, la respectiv preot, vă rog, cu coșarca. Cu coșarca, la noi coșarca, m-am gândit poate cu... Coșul, e altceva. Coșulețul. Coșarca, dar nu coșarca are înțeles așa de coșmare. Coșarca cu bunătățul, zis preotul respectiv. Poate la ei coșarca e ceva mai micuț așa. Vedeți că e așa, poate cum e coșul. Cu coșarca cu toate bunătățile, cu pască, cu cozonac, cu carne, cu șuncă, cu târnați, cu toate alea. Probabil așa. Așa. După ce preotul îi binecuvântează, dau ei din jertfă și nu știu ce, își e coșarca și fugi și fugi. Ține tot o fugă acasă și ne ajunge, că nu mănâncă la... Ne se mănânce acasă. Deci fiecare învățătura lui. Așa spunea respectiv. La noi nu este tradiția asta și nici fuga. Eu știu, sunt noapte, întunere. Mai se gustă și aici, când binecuvântat, așa.